میزبان من شرف آمد. Bună, dragilor! Bine v-am găsit sau v-am regăsit aici pe canalul meu de YouTube. Dacă este pentru prima dată când mă vedeți, eu sunt Rojin și iubesc tot ceea ce înseamnă parfumuri și parfumerie, având o slăbiciune către latura Middle Eastern. Dacă și voi sunteți în aceeași zonă de interes, v-aș mulțumi dacă ați apăsat butonelul de subscribe, implicit clopoțelul, pentru a primi notificare de fiecare dată când eu postez câte un videoclip nou. Treaba aceasta este total gratuită, nu vă costă absolut nimic să vă abonați, să lăsați un like, un comentariu și, de ce nu, să distribuiți videoclipurile mele persoanelor cu adevărat interesate de acest subiect. Eu acum când filmez suntem într-o zi de luni, mai precis 7 aprilie, iar my scent of the day. Mulțumită sau nu, vrei mi de afară, deoarece e una personală acest parfum, cred că l-aș putea purta inclusiv la, nu știu, 20-25 de grade, pe undeva pe acolo, adică pentru mine și pentru gusturile mele nu e nimic prea mult. Vine de la French Avenue și se numește Meringue. Da, v-am făcut aici unboxing și primele impresii, urmează să fac și recenzia întregii game. Îl puteți găsi pe site-ul celor de la dubaicollection.ro sau dubaicollection.eu, partea ce livrează în afara României, în speță Uniunea Europeană, dar și în afara spațiului UE. Detaliile le veți avea în bara de descrieri, și să nu uit, și pe arabianscent.net, pentru că uitam. Trebuia să uit eu ceva. Unde pe toate cele 3 site-uri, codul ROJ25 va aduce un discount de 10% la orice achiziție de pe site-uri. Bun, înainte de toate, ce am uitat eu să spun? Voi cred că vedeți că pe undeva pe aici, și uite, și aici, uite, mac, apar niște umbre, deoarece am umblat nițel la lumini, am adăugat ceva. Și cu această ocazie vă rog din suflet să-mi lăsați în secțiunea comentarii dacă vi se pare mult mai ok lumina aceasta pe care am adăugat-o eu sau dacă vă deranjează umbrele, pe mine nu. Știu să fac și iepure, ia uite. Dacă nu vă deranjează lumina sau dacă este ok sau da, aștept sugestiile dumneavoastră în secțiunea comentarii. Lăsăm lumina așa sau scoatem ce am adăugat eu. Câtă logică. Bun, revenind la Meringue, Meringue de la French Avenue este un parfum inspirat de unul de la BDK, creme de cuir, dacă zic eu bine, vi-l inserez pe undeva pe aici, dar vorbim aici strict de Meringue. Ei bine, nu știu, v-am mai spus eu și în alte videoclipuri pentru că ador acest parfum și îl ador la modul că am o sticlă de backup pentru el, da. Eu, acea neiubitoare a acordului de piele, între ghilimele, bineînțeles, nu a fost un acord cu care, nu știu, să fie dragoste de la prima testare, pulverizare și așa mai departe. Vorbesc de acordul de piele, nu de acest parfum, da? Treptat, m-am obișnuit și am ajuns să o iubesc. Ei bine, pielea din Meringue pentru mine este genul acela de piele întoarsă, de foarte bună calitate, este și vanilat lemnos, este și fin fructat în deschidere, total unisex, l-aș cataloga eu, dar voi nu mă credeți pe cuvânt, deoarece eu, chiar dacă sunt aici pe YouTube, nu dețin adevărul absolut, adică niciun creator de conținut nu deține adevărul suprem, da? Fiecare vine și vă spune părerea sa prin prisma propriului simț olfactiv, prin prisma percepțiilor, prin prisma gusturilor personale, preferințelor și așa mai departe, da? Pentru mine e un 10 din 10. Lăsați-mi și mie, vă rog frumos, în secțiunea comentarii ce parfum purtați dumneavoastră în momentul în care veți vedea acest videoclip. Sper eu să fie undeva tot astăzi, da? Să-l editez și să îl vedeți undeva pe seară. Iar, ați văzut deja din titlu, eu inițial am vrut să filmez acest videoclip vineri.
Da, deci rețineți, astăzi e luni. Ei bine, n-am putut din motive de bormașină, din motive de alte chestii, treburi socoteli. Dar, pentru că am prins un moment de liniște, ta-na-na, astăzi vom face unboxing și primele impresii pentru pistachio kunafa de la, sper că spun bine kunafa, de la Anfar. Da, sau parfumul cu aromă de ciocolată Dubai. Ei bine, înainte de toate, da, de la bun început, voi îl găsiți pe site-ul celor de la Dubai Collection, însă nu îl veți găsi sub această formă și o să înțelegeți imediat despre ce vorbesc eu aici. Acesta este un colet de PR, da, de la Anfar și conține, hai să văd pe unde se deschide. Se deschidea săracul așa, dar nu mai contează. Ta-na-na. Bun, da? Deci avem, hai să țin cu capul meu cel mare, vezi? E bine să ai capul mare. Avem aici una bucată ciocolată Dubai și aici în sine avem parfumul. Deci, rețineți de la bun început, voi, dacă îl veți comanda de pe site-ul celor de la Dubai Collection, îl veți primi ETH, da? Strict parfumul. Coletele acestea de tip PR nu se pot comercializa, da? Nu sunt create pentru comercializare. Și da, am aici ciocolata Dubai, însă nu o să fac... Am văzut eu la Nib și mi-a plăcut faza, dar nu vreau să o fac la modul să deschid ciocolata, să o mănânc în fața dumneavoastră și să vă spun dacă miroase sau nu asemănător cu parfumul, deoarece, nu știu, nu fac eu chestii de genul. Ne vom referi strict la parfum, da? Hai să ne referim strict la parfum, deoarece dacă... Nu știu, dacă îl testați și doriți să-l comandați full size, dumneavoastră veți primi strict cutia cu parfumul, da? De aceea, în opinia mea, nu are rost să mă vedeți pe mine cum molfăi o ciocolată pe cameră. Bun. Așa arată cutia, foarte explicită, da? Hai să vedem și parfumul. Văd aici că scrie extract de parfum, da? Cantitate 80 de mililitri. Hai să vedem. Și da, vă anunț dinainte, din start. Foarte faină sticla. Chiar îmi place. Aceasta este sticla, destul de grea. Are același print precum cutia, da, precum ambalajul. Iar pe spate este verde simplu. Așa arată. Capacul este metalic, este foarte greu. Dumneavoastră veți avea ca de obicei notele afișate pe ecran, iar eu ca de obicei îl pulverizez și vă spun fix ce îmi dă mie la nas. Dar mai vreau să spun ceva. Există posibilitatea ca acest clip să fie cu un impact emoțional. De ce spun asta? Deoarece eu din start sunt fiartă pe acordul de fistic. Sunt fiartă pe ciocolată și am consumat enorm de multă ciocolată Dubai, da? Deci, hai să vedem ce și cum. Ia să vedem înainte de toate atomizorul. Hai să-l pulverizez aici. Da, presurizat. Se vede? Vai de viața mea! Vai, Doamne! Bun, din start, nu simt, ce frumos se simte acum în cameră, nu are iz alcoolic la prima pulverizare, este nutty, dar când spun nutty, nu este nutty, este foarte nutty, da? Ai nuci, ai alune, ai fisticul acela brut, dacă doriți, da? Se simte și ceva ciocolată, habar n-am unde este ea listată sau când normal ar trebui să se simtă,
Eu încă de pe acum resimt ceva ciocolată, însă nu este genul acela de, cum să spun eu, nu este ciocolata aceea neagră. Era să zic maro. Nu e ciocolată neagră, nu e ciocolata aceea măruie. Nu, este izul acela de ciocolată dulce, da? Aș putea spune chiar genul acela de ciocolată cu lapte, mai pe românește, mai pe scurt, da? Este dulce, este dens, da? E genul de aromă compactă de la prima pulverizare, însă totodată, cel puțin pentru mine, strict pentru gusturile mele, da? Strict pentru ceea ce prefer eu în parfumuri, nu uitați, sau dacă mă vedeți pentru prima dată, eu iubesc pur și simplu parfumurile tari, puternice, opulente, da? Nu este, chiar dacă vin și vă spun că este dulce, nu este genul acela de aromă copleșitoare sau lipicioasă sau așa mai departe. Cel puțin eu una nu o percep așa. Are pe undeva pe aici o fină adiere spicy, însă atunci când spun adiere spicy, încercați să mergeți cu gândul către un cardamom pudră, da? De ce spun neapărat pudră de cardamom? Deoarece nu este nici cardamomul acela foarte, foarte puternic, da? E undeva la nivel de, cum să spun eu, adiere, undeva în fundal, da? Dar există ceva cardamom aici. Există hintul acela spicy, dacă doriți. Și știu că mai există o variantă de la casa Armaf, tot așa inspirată din celebra ciocolată Dubai, însă nu am acea sticlă full size, am avut un decănțel, l-am testat, l-am purtat, știu despre ce e vorba în acel parfum, dar ca o mică paralelă, chiar dacă acesta este prima pulverizare, nu este macerat, maturat, așezat și așa mai departe, acesta mi se pare, varianta în far, mi se pare mult mai fotorealistică, că tot e în trend cuvântul acesta, față de cea de la casa Armaf. Varianta Armaf este mult mai lemnoasă față de aceasta și mai slabă ca densitate, aș putea spune. Mai slabă ca densitate, mai aerată. Ai izul acela de ciocolată Dubai, dar este mai aerat. Nu este la fel de închegat ca acesta. Se schimbă la modul că devine ușor mai, hai să zic, dulce siropos. Da? Pe undeva pe acolo mă duce. O secundă. Tare, tare, tare frumos se simte în aer. Da, deci nu cred. Când spun că devine mai dulce siropos, nu știu dacă, da, mie deja mi-a lăsat senzația de apă în gură. Nu știu dacă ați mâncat vreodată în restaurantele sau cafenelele Middle Eastern, cu specific Middle Eastern, există un desert la turci, de exemplu, da? Se spune künefe. O să vă inserez pe undeva pe aici. Parfumul se numește pistachio kunafa, da? Am înțeles că la arabi așa se pronunță, la turci se spune künefe, iar adevărata ciocolată Dubai este aceea cu cataif, künefeul acela în interior cu fistic și ciocolata, da, pe deasupra. Izul acesta, când spun mai dulce siropos, pur și simplu mi-aduce în fața ochilor un künefe. Künefe este, culmea, desertul meu preferat în ceea ce privește bucătăria tradițională turcească. Ador künefeul, dacă ar fi să mănânc dimineața, la prânz și seara, da, eu nu spun nu. Ce este künefeul? Mai precis, un desert făcut din... arată așa ca o fideluță, nu știu cum să spun eu, cu o brânză specială în interior, care se prăjește pe ambele părți, apoi se pune ceva sirop foarte, foarte dulce, iar în momentul în care tai și vrei să mănânci bucata respectivă, pur și simplu brânzica aceea se întinde precum un cașcaval, da?
Și, de exemplu, la turci se servește cu maraș dondurma, ceea ce înseamnă înghețată de caimac, în traducere românească. Ok, hai că am dat-o în bucătării și nu e cazul. Dar izul acela dulce, siropos, fix către un chiunefe, mă duce cu nafa, mă duce cu gândul, dar din nou, chiar dacă vă spun că este, cum să spun eu, dulce, siropos, nu este izul acela copleșitor. Da? Chiar dacă vă spun că este genul de aromă compactă, închegată. Nu e nimic copleșitor, nu e absolut nimic, nu știu, să te dea pe spate sau așa mai departe. Devine ușor mai ambrat, însă își păstrează, cum să spun eu, partea aceea crocantă, dacă mă pot exprima așa, devine ușor mai ambrat, însă are în continuare izul acela de fistic / nuci, da? Pe undeva pe acolo, adică nu știu cum să definesc în cuvinte iz crocant, dar așa îmi lasă senzația. E ca și cum am alunele acelea și fisticul pe o farfurie în fața mea și urmează să le crânțăn în dinți, da? Deci nu știu cum să vă definesc altfel. Da, sinceră să fiu, nu cred că eram pregătită psihic pentru treaba aceasta, la modul că, v-am spus, eu înainte am testat doar varianta celor de la Armaf, care în opinia mea nu are nicio legătură, adică e undeva un iz de ciocolată Dubai, dar dacă chiar ai mâncat ciocolata Dubai de la mama ei, între ghilimele, și chiar ți-a plăcut, sau dacă ești acel iubitor sau iubitoare, deoarece în opinia mea este genul de aromă total unisex, adică pot vedea categoric un bărbat purtând treaba aceasta. Dacă iubești, exact cum am spus, genul acela, bine, uite, de exemplu, să spunem că n-ai mâncat ciocolata Dubai, nu știi cum miroase, n-ai mâncat nici chiunefe / cunafa, nu știi nici acela cum miroase. Mai pe scurt, pentru o primă impresie, e genul acela de, exact cum v-am spus, parfum cremos, nati, fiind de tot pudrat. Dar când spun fiind de tot pudrat, tot așa, încercați să mergeți cu gândul către o pudră, n-aș putea spune de cacao, deoarece nu culeg nimic fiind de tot amărui, tot o pudră de ciocolată cu lapte, da? E o pudrat dulceag, tot în zona gurmandă. Dar are și fiind de tot subtonul acela spicy, s-a mai domolit puțin cardamomul, care, din nou, dacă nu sunteți prieteni sau prietene cu acordul de cardamom, din nou vă spun, eu una îl percep destul de vag și undeva în fundal, da? Dar, totodată, țineți cont și de faptul că eu ador cardamomul în parfumuri și, ca de obicei, da? Ca de obicei, comandați întâi o mostră sau un decant din acest parfum. Testați-l pe pielea dumneavoastră și luați singurei decizia dacă merită full size sau nu. Roche 25 se aplică inclusiv pentru mostre sau decanturi, da? Deci aveți acel discount de 10% și pentru sticle full size și pentru mostre sau decanturi. Dar da, pentru mine este gurmand, dar cum să spun, are partea aceea fiind de tot lemnos, spicy, pudrată, care nu mă lasă să-l duc, adică nu mă lasă să-l duc într-o zonă de cofetărie pe două picioare, dacă doriți, da? Este gurmand, dar nu vei mirosi pur și simplu a mâncare, a cofetărie. Are și partea aceea nati, are și adierea aceea fiind de tot spicy, adică se menține pe Lizia. Se menține pe linia de parfum, da? Nu miroși a cofetărie și atât. Foarte fain. Foarte fain și exact cum v-am spus, sinceră să fiu, nu eram pregătită psihic pentru treaba asta, adică nu aș fi crezut vreodată că poate exista un parfum care să redea atât de autentic și atât de natural redat izul acela de ciocolată Dubai. Da, pentru mine, pentru percepția mea,
la prima impresie, da, acestea fiind primele impresii, se apropie extrem, extrem de mult de celebra ciocolată Dubai. Exact cum v-am spus, mi se pare total unisex. Cu siguranță e genul de aromă pe care eu una aș purta-o ca parfum de sine stătător, însă, din nou, merge în foarte multe variante de layering. Chiar foarte multe. O să-l las câteva zile. Cu siguranță voi reveni cu recenzie, impresii, topuri și așa mai departe. Și chiar o să fac primul lucru pe care îl voi face după ce o să îi dau câteva zile să se odihnească. O să fac un short cu variante de layering cu treaba aceasta. Nu știu, mie îmi place și da, cu siguranță dacă ești acel iubitor sau iubitoare de parfumuri gurmande centrate pe acordul de ciocolată, dar totodată nu te sfiești și de partea aceea nati dintr-un parfum, cu siguranță o să fii mega mulțumit de parfumul acesta. Da, și în continuare îmi lasă senzația aceea de apă în gură. Bun, atât pentru videoclipul de astăzi, un singur parfum, pe repede înainte, primele impresii. Chiar sunt foarte curioasă dacă l-ați testat sau dacă l-aveți deja, pentru că am văzut multe fete pe grupul meu de Facebook Freak Family. Dacă nu sunteți acolo, veți avea în bara de descrieri link către grupul meu de Facebook, link către contul meu de Instagram, dar și către contul meu de TikTok. Am văzut, după cum spuneam, foarte multe membre ale grupului la postarea de tips OTD, parfumul zilei, cu acest minunat. Nu știu de ce mi-a luat atâta timp să îl deschid și eu, pentru că da, l-am de ceva timp și mai am parfumuri de la Dubai Collection pe care încă nu le-am desigilat, dar cu siguranță. Și nu știu, parcă se așează din ce în ce mai frumos, devine ușor mai nati. Da. Vreau să vă mai spun doar că pentru mine, din nou, strict pentru mine, pentru percepția mea, pentru preferințele mele, nu mi se pare nimic prea mult pentru primăvară, hai să zic chiar și începutul verii. Da? Nu mi se pare genul de aromă nepotrivită. Bun. Vă aștept cu mare drag în secțiunea comentarii, unde o să vă las linkurile și pentru cele două parfumuri despre care v-am povestit astăzi. Și până data viitoare, vă îmbrățișez cu mare... și să nu uit, lăsați-mi în secțiunea comentarii ce să fac cu lumina. O las și pe aceasta pe care am adăugat-o sau o scoatem. Ca să nu vă fac... Știți, știu să fac și păsări. Uite, ăsta este un porumbel, îl vedeți? Ia uite. Bun. Da, este una din acele zile în care eu m-am trezit bine dispusă și da, așa sunt eu în viața reală. Vă îmbrățișez cu mare drag. Vă mulțumesc din suflet dacă ați rămas cu mine până în momentul de față. Vă aștept în secțiunea comentarii și până data viitoare vă pup, vă iubesc și vă doresc din suflet zile minunate și mega parfumate. V-am pupat! زبان من شرف آمد.